Adoptivo. Dopo quattro, cinque, sei, sette, otto, nove. In memoria. Quindicesimo. Adoptivo. Cinque. Pronto. Adoptivo. Non impara a sapere così. Aceste pietre. Florile alea de plastic sunt ale mele, eu le-am adus. Vezi, vezi, ba nu, trebuie să țin aici. Piper? Da, piper. Nu, piper? Piper. Sau zahăr, depinde ce faci. Hai să luăm niște ardei din ăștia, eu și facem. Mamă, și facem. Toșu. Da, dragă. În pas pe la tine sunt mări și țări, trenuri, păduri, jandarmi și ocări și stele ce nu ne știu jalea. Dorul de tine mi-e așa ca o furcă, roptită cu dinții întregată, din fundul aliubului, ochii tăi curtă pe cer, ca tu de cetele.
viață. Nu ori, dacă mai o vine, pașii de iarbă de țărie, ia-ți plânsul, bătrânule, și hai pe tine, pe mița lacrimi a trâni și s-o topi. Ui, mamă, nu mai sunt pânte cele leagă de pământ. Barnele pe care mă răspund au murit sub ruine tunuri. Au murit sub tancuri de un veac soarele și mâna măcerba. Nu te-a limită șoapta nimănui și nici lapte din zama mei nu. Căci pe lumea asta n-au rămas decât vântul cu suspin în glas, foamea ta în anghia de țân, plânsul mamei cu blestem adânc și scrâșnirea lanțului dărâng prins de glezna ta de gaiuri. Nu, nu, mamă, nu mai sunt cântul de cele de-alte pe lume. Azi noapte, Iisus mi-a dat în cer lor. Oh, ce trist, ce înalt era Crist. Luna intra după el în celulă și îl făcea mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau crini pe morminte, ochii atunci, ca niște păduri. Unde spăia cu argintă și minte, argintându-i pe mâini vechi spărturi. M-am ridicat de sub pătura astură. Doamne, dar unde vii? Din ce veac? Sus? A dus mie un deget la gură și mi-a făcut semn. Stau în lumină pe rogojină, pune pe rândul în față. Pe grezi la tău lumea de rând și în cină parcă purtase lanțuri cumva. O tâni și a zis fiindului viață pe rogojină ca să le dorici. Lumina, iar zăbrelele groase plângeau pe zăpada din bărci. Părea celula munte, părea căpățână și mișunau păduri și buzgani. Simțeam cum cade trânt la pămină. Și-am dormit o mie de ani. Când m-am trezut în rog la făce mâna, eu s-au taie la fotografie. Era în celulă și era în urmă. Nu am trăit. Am din datele. Crize. Tăcere. Am întrebat sigur. Și ce răspuns? Dar în zile veci, ascultă-te în ziare, oamenii lor, m-au fost. Unde-i, Doamne? Am urlat la zăbrele. Din urmă, mi-a spus de totul. Păi, și pe mâinile mele am găsit urmele cu el la urmă. Nu te-am făcut. Duhul tău evită pe mine, lipsită de toate. Pentru sângele mâinii tău, o spune, pentru cântul tău ținut în piroare, pentru lacrima soarelui tău, pus în lanțul. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioan. Pentru lumea, și nu te măsări, ci ca să-mi dormi, și nimic în șale, o clare de zile și o căciulă de stele. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane! Așa, ca să vrei libertatea din ciuturi și neasă de-a plâns ca un cer în prihoane și zarzărie peste tine să-i sucuturi. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane! Și ca să nu te pierdui pe pravuri, pe priste, pe uși, pe icoane, pe toate ce slobode ți-e înainte, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane! Am început sărbătoarea la Dumnezeu.
vocea și ascultând versuri citite de elevii noștri. Radu Gil a fost cunoscut la mine liceu mai întâi într-un mic spectacol de colinde în care intrusese în poezia A sunat pe Iisus. Apoi, văzând că elevii sunt din ce în ce mai interesați de Radu Gil, am publicat din versurile lui în jurnal de liceu, una din revistele liceului meu, mai avem și o altă chestie. Acum două săptămâni am participat cu o grupă de elevi la un spectacol deosebit de interesant la Radio Difuziunea Română, sala Alfred Alexandrescu, de asemenea la un spectacol Radu Gil. Aș vrea să începem observarea noastră citindu-vă un fragment din Dumnezeu scris de un elev din clasa 12 ani informatică, elevul se numește Stănică Vigore, pe care citește mai în fragment. La sugestia mea, ei și-au scris gândurile, impresiile în urma acestui spectacol. Să vedem ce spune colegul nostru. Radu Gil este un poet și ar fi putut rivaliza cu Eminescu. Opiniile sale politice însă i-au stopat cariera promițătoare. Cunoscut ca poet de dreapta, a fost închis de nenumărate ori. Am făcut această introducere, spune elevul nostru, pentru a arăta că un poet atât de plăcut ca scris și de dens ca înțelesul a avut o carieră de vreme curmată. Dincolo de toate, Radu Gil este un poet care a știut să se folosească de limba română. Un poet contrat în text Vasile Voiculescu și Tudor Anghel. Poezia sa cu trentă religioasă este singulară. El nu cade într-o admirație exaltată a lui Dumnezeu, dar nici nu are îndoială. Întoarcerea din Cruciadă a fost de eu, regizoarea se află aici, doamna Violeta Pentiu, o să fac din întâlnici prezentările. Repet, întoarcerea din Cruciadă a fost o încercare reușită de a readuce în memorie un poet interzis total de comuniști. Și despre a cărui existență noi, cei mai tineri, nu am fi avut cum să aflăm. În timpul spectacolului am observat că toți cei prezenți, majoritatea oamenii în vârstă, erau atenți la versurile recitate. Deci astăzi, în anul 1998, mai sunt oameni care ascultă poezie. Dar în sală eram numai câțiva tineri. E vina noastră, e vina școlii, a părinților, e vina cui. Mai este nevoie de poezie. Am început cu acest scurt fragment pentru că întrebarea finală s-a părut tulburătoare. Într-o carieră lungă, nu mai spun de câți ani, eu și colegii mei, profesorii de limba și literatura română, am încercat deseori să întâlnim pe elevi în poezie. În liceul acesta au fost între rând Lorența Ion Alexandru, Ana Blandiana, din anumite obiecte, ca să le vedem mai multe ori. Au fost din Gheina și nu s-a zis. Întrebarea, repet, mă tulbură. A fost bine ce am făcut? A fost rău? A fost de folos? E nevoie de poezie? Și ca să răspund la această întrebare care mă frământă după lectura eseului, să ne gândim ce spune un fond de Eminescu, ce e poezia. Poezia este un gerbare cu privire curate, coloros, joc de icoane și cu glasul frumos. E bine atunci. Dacă poezia ne apropie de Dumnezeu, de curăție, atunci este nevoie de poezie, mai ales dacă poezia devine și o formă de rezistență morală. Și am adus două fragmente care aparțin lui Mircea Dinescu și Anei Blandian, contemporanii voștri. Amândoi au optat pentru libertatea de expresie riscându-și propria lor libertate. Iată ce spunea Dinescu în 1980.
carnavalul, de cinci învolinere, de băieții simpatici, dispuși oricând la o următorie voioasă de preotul cu magnetofon sultan. Iată ce spunea Ana Brandeana în amintea în fișiala copilor. Un întreg popor nenăscut încă, dar condamnat la naștere, încoronat înainte de naștere. Un întreg popor care nu vede, n-aude, nu înțelege. Iată, dragii mei, acesta era glasul poetului într-o epocă de dictatură. Sigur, l-am mai discutat dumneavoastră și noi, în general, toți colegii discutăm și mereu ne sună în urechi întrebarea pe care ne-o puneți, discutim cum să facem, cum să reușim să ne apropiem de estetic, de poezie, de cultură. Știu că trăim într-o vreme tulbure, într-o vreme de minciună, de corupție, de întrebări dureroase, dar mai știu că istoria nu se face singură, că istoria este făcută de noi, că suntem mâine ceea ce facem astăzi. Și mai știm că poetul și istoria sunt legați. Iată ce spunea Ana Brandeana în România Liberă. Între poet și istorie, legăturile sunt într-o asemenea măsură determinate și reciproce, încât, chiar dacă le-ar fi divergente intențiile și idealurile, destinele lor se împletesc implacabil de la început până la sfârșitul mereu prorocit al lumii. În această ceacră valoroasă de poeții interbelici se află și poetul Dragugil. Poet de rară sensibilitate, un mare estet, un poet frământat de întrebările grave asupra existenței umane, un poet care și-a purtat crucea, și-a urcat Golgota creației. Acesta este și faptul că dumneavoastră ați venit aici, fără ca să fiți obligați. Așa este, nu? La alegerea dumneavoastră. Este un răspuns la întrebarea colegului vostru. Este nevoie de poezie. Este nevoie de Dragugil. Încep prin a vă prezenta estimații noștri invitați. Monica Popa Gil, fiica poetului. Doamna Violeta Berbiuc, de la Radio Dicuțenia. Și domnul profesor universitar de la Universitatea București, Facultatea de Literatură. Puteți pune întrebări, vă rog să vă relaxați, începem sărbătoarea, îi dăm cuvântul doamnei Monica Gil. Dacă e vreo întrebare, o puneți. Sigur, nu se poate începe decât mulțumindu-vă pentru această minunată inițiativă care adaugă în ultima vreme o cunoaștere cât mai largă a părintelui meu, fără să fie o zi aniversară nelegată de niciun fel de eveniment. Iată că la aproape 10 zile, de la spectacolul de la Radio Dicuțenia, venim din nou cu Dragugil și de asemenea cu încă o solicitare de săptămâna viitoare pentru Radio România Tineret. Inima mea nu poate decât să trezalne de bucurie și doresc să vă exprim mulțumirile mele celor care au gândit să inițieze această întâlnire și de asemenea și celor care participă. O să vă rețin atenția cu câteva date biografice, poate pentru unii cunoscute, pentru ceilalți mai puțin cunoscute și cu vreo două, trei poeme pentru ca să pătrundem mai bine în sentimentele și în etapele care au marcat mai mult viața și când zic viața, mă refer la perioada de 20 de ani de detenție pe care o consider cea mai fructoasă din punct de vedere al creației și cea mai marcată sufletește. Și ca să vă spun așa o mică, să facem o mică divagație,
În urmă cu 4 ani am instalat o placă comemorativă la inițiativa Primăriei Capitalei în ultima locuință unde a stat tatăl meu împreună cu mama după eliberarea din 63. Și ne puneam întrebarea unde să instalăm această placă, fiindcă domiciliile lui au fost foarte scurte. Mai stătea aici, îl mai lua la închisoare, mai stătea în altă parte, îl lua la altă închisoare. Mai stătea aici, îl mai lua 12 ani, mai stătea. Și atunci, la început am zis, doamne, hai să punem placa la Aiud, acolo este locuit. Până la urmă, bineînțeles, i-am găsit locul în București. Așa că aș vrea să vă fac un locul de câteva. Unde a stat cel mai mult. Pe numele lui adevărat, Radu Ștefan Demetrescu. S-a născut la 2 martie în orașul Câmpu Lung Mușcenului, zona care avea să dea culturii românești, de asemenea, un mare nume sonor, 1905, de Petre Suțea, și care, la rândul lui, strange coincidență, a fost privat de mulți ani de libertate pentru aceeași nevină de a fi, după propriei mărturisire, un bun român ce s-a născut între Dumnezeu și neamul. Radu Ghiță, în jurnalul său de memorii, pe care Vico Tate nu l-a terminat, evocă cu foarte multă vioșie figurile drage ale părinților, prestigios cuplu de artiști slujitori Italiei, și care sunt înscrise într-o lumină foarte frumoasă. Mama poetului, descindea dintr-o veche familie din partea de sus a Moldovei, avea puțin sânge german, era o pianistă talentată și avea o solidă cultură muzicală și remarcabilă voce de mică doctor. Ea îi citea basmele fraților Grimm și îi traducea baladele germane, stimulându-i dragostea pentru copii și poezie. La rândul său, tatăl, Ardeleaș, original, unul dintre întremeiedorii Teatrului Național din Craiova, actor de comedie subțire, a căutat să-i dezvolte gustul și simpatia pentru teatru, îngăduindu-i de mic copil să asiste la multe spectacole, la feerii, la piese cu multe preuntenții și ample contări scenice, intuind chemarea copilului către frumos din literatură, din poezie în special, îl va încuraja prezentându-l vrăjitorilor, între ghilimele, copilăriei care îl fermecau prin creația lor, precum Emil Gârleanu, Elena Farago, Ave Herz, Cincinat Pavelescu, Șteo Iosif, Ion Minulescu, Liviu Negreanu, care îl vor turbura profund. Mulți îi vor deveni apoi dascăl de versuri, inițiindu-l în alta prozodie. Pana poetului de mai târziu va vibra nostalgic când este vorba despre aceștia pe care i-am enumerat, va fi exactă când este vorba de Lei Iorga, Naia Ionescu, Nicolae Cartojan, Tudor Vianu, sau va fi corozivă, dar vindicativă cu Ion Vianu, Dimitrie Caracostea, Cincinat Pavelescu, Mihai Ralea sau Ion Vianu. Este interesantă geneza pseudonimului Radu Gir, derivat din Gruz, un deal de la marginea Câmpulungului, prin decal lingvistic, alegerea cu semnificații sentimentale este legată de locul de natal. Această alegere a adolescentului s-a dovedit a fi inspirată, consacrând peste ani un nume cu timbru inconfundabil în muzica română. Creator al unei opere literare complexe, poet, prozator, autor și cronicar dramatic, eseist, ziarist și publicist, traducător, conferențiar de estetică literară și literatură universală la Universitatea din București, membru al Societății Scriitorilor Români încă din anul 1928, membru al Societății Compozitorilor Români, membru al Asociației Publiciștilor și membru fondator al Uniunii Scriitorilor Orfei, Radu Gir rămâne un nume de referință pentru viața culturală și spirituală din România Cultură. Opera poetică, rod al unei creații de peste 50 de ani,
însumează 8 volume de exegeze, trebuie să putea urmări acolo unde se deschide, dacă nu le mai citesc, publicate până în 1944, an în care pentru Radu Gil, omul și scriitorul, pentru credința sa superioară și înaltă Dumnezeu și neamul românesc, începe calvarul unui drum cu trepte măsurate absurd și aberant în mulți ani de temniță grea. Postum și numai după anul 1992 vor vedea lumina tiparului alte volume de poezii inedite. Poemele de război, pe care le am aici, până care le-am expus, cuprind în mare parte poemele inspirate din perioada în care Radu Gil a fost trimis pe front în anul 1941, în linia întâi, în două rânduri, cu, bineînțeles, scopul de a se întoarce, dar nu se mai întoarce de acolo. Dumnezeu nu l-a avut mort și a rămas, s-a reîntors, pentru ca, bineînțeles, după aceea să înceapă alte perioade de detenție. Antum, Radu Gil mai publicase povestiri pentru copii, cursuri universitare, eseuri literare, traduceri din Molière, din Verlaine, din Baudelaire, din Goethe, lirica și eposul popular iugoslav. Lăsând teoreticia lui literatură și mai ales criticului privilegiul de a pătrunde în substanța creativă a operei lui Radu Gil, o exegeză asupra acestei integrale, suntem sigur că nu va apreția Radu Gil meritându-o cu prisosul. I-a fost dat lui Radu Gil să fie întemnițat aproape 20 de ani. Calvarul suferințelor sale avea să înceapă sub domnia lui Carol al II-lea, în anii 1936-40, când este trimis în lagările de concentrare sau închisorile de la Mier Poreacciu, Jilava, Vaslui, Lunicu Sărat, avându-l printre alții coleg de suferință de Mircea Eliade. Calvarul său va continua apoi sub guvernarea Antonescu în perioada 41-44, riscând prima condamnare la moarte. După reîntoarcerea de pe front, Radu Gil va fi întemnițat în anul 1944, ridicat fiind de pe peronul gării de nord, gării din Râmnicu Vâlcea și condamnat la 12 ani de detenție grea. Va executa aproape 12 ani de închisoare la Brașov, și apoi la Iași, până în anul 1955, când este eliberat. Nu trece mult timp și devenit indezirabil, calificat dușman al poporului în vara lui 1958. Este din nou arestat și condamnat la moarte. Printre capetele de acuzare, poemul incendiar de Ligă de Gheorghe, Ligă de Ioane, perioadă de un an de zile în care a stat ferecat în lanțuri, sunt foarte multe de spus despre viața lui și mai ales despre acea perioadă în care tenebrele tendințelor comuniste și-au figurat și de tot treaba profund marcată de boală de singurile pe care le-a durat. Acesta i-a fost destinul și poate că Dumnezeu l-a dorit martir din suferință, punându-i scânteie divină pe contei, har neprețuit despre omul bine încercat, care la rândul său, prin versurile pline de duh, a mângâiat atâtea timpul cumplite și dezvădește, privind speranța și îndurarea limbile a tuturor. Ceea ce trebuie să rămână pentru noi, ca un mare învățământ, este adevărul că poetul și-a dăruit viața într-o operă nemuritoare, căci această minunată și tragică creație nu putea izvorâ decât de la un mare român care a ars întotdeauna ca o torță vie și a cărui viață a fost o permanentă jertfă.
banii detenției l-au lipsit de mulți ani de căldura familiei familiar. Poate că această absență îndelungată, timpul care a trăit în altă lume, l-a făcut ca în scurta perioadă care s-a spus de la eliberarea sa în 33 și până la moarte, să trăiască într-o desăvârșită dăruire familiei pe care a iubit-o mai presus de orice. Părinte, soț și bunic, deopotrivă de iubitori și de tante, dorea să fie sprijinul lor al acelora pe care îi lăsase singur și neajutorat. Lucra intens, așezându-se la masa de scris de la ora 8 dimineața, până seara târziu, cu mici intermitențe, vrând parcă să cuprindă într-un timp scurt tot ceea ce nu putuse realiza în cei 20 de ani de lipsă. Mare parte a operei sale creată mental în închisoare, cu toate miseriile cele mai subtile, trebuia așternută pe hârtie în speranța că volumele sale vor vedea lumina privată. Și și-a așternut. Redactându-și în același timp și memoriile literare care îl pasionau, dar pe care, din păcate, nu a reușit să le termine, lucra și la traducerea unui volum de balade populare germane, lucrare care a fost publicată sub alt nume și care a constituit de altfel și ultima sa înfăptuire artistică. Omul vioi și tânăr sufletește, entuziast, exuberant, generos și nerăzbunător, era dotat cu o excepțională memorie. Rafinat intelectual, era un torent de informații din domeniul literaturii, filosofiei, istoriei, călătoriilor, artei plastice, muzicii și chiar teologiei superioare. Mucalit și spiritual, nu-i plăcea când îi se vorbea despre opera lui laudele repugnării. Prietenii iubeau mai ales pentru firea ideală și expansivă, pentru opera lirică și variată, precum și pentru vasta iubire. În ultima vreme, devenise doar mai meditativ, mai iertător și, cum îi plăcea lui să spună, mai înțelept. Dacă s-ar fi simțit vreodată înfrânt sau dacă ar fi fost omorât de suferință, n-ar fi scris aceste minunate versuri. Nu dor nici luptele pierdute, nici rănile din piept, nu dor. Cum dor acele brațe slute care să lupte nu mai vor. Cât timp în piept inima scântă, ce înseamnă în luptă un braț răpus? Ce-ți pasă un fold de o spadă plântă când te ridici cu steag mai sus? Înfrânt nu ești atunci când sânge și nici când ochii lacrimi. Adevăratele înfrângeri sunt de înflările alți. În ceea ce mă privește, îmi reamintesc cu tristețe pagina mare din trecut, lipsa părintelui, tocmai în perioada în care aveam nevoie de un îndrumător spiritual și cultural. Neîmplinirea profesională, în urma exmatriculării din facultatea de anul 1952, și traversarea multor ani în care sărăcia, cu amprenta ei amară, m-a ținut la multe renunțări. Încerc să cred că pot să ies. Poate că voi ajunge la înțelepciunea părintelui meu când voi trage o linie peste toată drama vieții noastre. Realizarea vieții mele este căminul pe care mi l-am întemeiat, alături de curia de a vedea scoasă la lumina viitorului opera inedită a Părintelui Tăticianu. Vreți să vă citească o poezie acum? Da. Sau dacă aveți vreo întrebare? Am considerat că sunt perioada aceea aspra ta, a fost marcată de trei etape, să zicem. Prima, nu putem să o traducem în limba literară, este deznădejde. A doua perioadă a fost revolta față de Dumnezeu. Iar a treia, știu, a fost
literar. Aș vrea să vă citesc acest poem care mă trează prima perioadă. Se numește Lucoaica. Singur strigam, mic împrejur. Cetăți se surpau, căteau coișoare. Se ascundeau în pământ de mine izboarele, munții fugeau în azur. Am căzut în cenușă. O, părinte! Sus, viețuri prunte de nepătruns. Mi-am pobărât privirea fierbinte. Omule, frate! Ce-o răspuns? Cu strașnic glas am făcut rugăciune. Dragoste, dragoste, nici tu nu auzi. Ce-am văzut o sărbăticiune s-a pierdut prin pomul sud. Și-am urlat în tăcerea de cremele strivit de singurătăți. Cui mă lăsați, Doamne, dragoste semenă, și voi ape, munți și cetăți? Nimic, numai pietre ascultau încleștate. Și deodată a țâșnit din ruine o lupoaică sfârlită cu ceață pe spate și s-a târât în ruine. Mirosea păduri, a sânge, a stele, ochii ei groaznici devorau totul. Dar s-a mângit lângă bleznele mele, punându-și în palma mea bocul. Și nu știu cum mâinile mele negioabe au prins să dezmierde ioala cultată. Pui mă lăsați, am gemut încă o dată. Ridicându-se în centru pe labe, fiara a crescut mai înaltă, mai vie și m-au fript ochii ciutate în cizme. Zadar, mi te-au lăsat mie, sunt deznădejdea, rămân cu tine. Gonit prin smârcuri imunde, asemeni unei bestii turbate, cu tâmple găurite, cu orbite afunde, cu mușcături de vânturi pe spate, rupt ca un steag, sfârmat ca o stemă, sfâșiat de bice ca furul, așa voi sosi la judecata supremă, sângele meu să-ți mânjească azurul. Clar vei luci sus să vezi boreale, până-n de răni să-i veni dinainte. Rece vei sta în cerul glorii tale. Eu, ca durerea, simplu înțelepte. Privirea ta va fi spadă înghețată, în glasul tău din genună va crește. Omule, hai, te vorbește de marea ta judecată. Atunci voi cădea pe altele trepte, pe buze cu zâmbet de sângei mele. Pentru toate rănile mele nedrepte, eu, Doamne, te iert. Omagiem astăzi personalitatea lui Radici, unul dintre poeții români de cel mai mare talent ai acestui secol. Pentru mine, în dubla calitate pe care o am, aceea de profesor, dar și cealaltă de mânuitor al Pondeiului Critic, omagiile nu sunt formula cea mai potrivită, ca să zic așa.
stilul omagian nu e chiar acela al publicii. Ca profesor, pe de o parte, sunt obligat în toată obiectivitatea să împărțișez cât mai exact în putință opera unui scriitor român. Iar în cealaltă calitate, de critic, sigur că există niște impulsuri, așa, niște umori irepresibile de a descoperi, precum se zice, și petele din soare. Pentru că, de fapt, asta e misiunea criticului. El caută întotdeauna să găsească acele mici imperfecțiuni care sunt fatal legate de tot ce-am trebuit. În forma românească, văd că devine un fel de zicamă populară, nimeni nu e perfect. La urma urmelor, însă, din acest oficiu atât de ingrat al criticii, se desprinde adevărata imagine a unui artist. Și nu trebuie să ne temem niciodată când întâlnim această curioasă asociere. Până la sfârșit de tot, nu e o asociere, cuvântul nu e tocmai potrivit, ci această sinteză între cantitățile eminente și unele mărunte sau mai mari scăderi legate pe o mână de pământ ce se care alcătuiește, această sinteză, zic, în definitiv, personalitatea fiecărui om, implicit de aceea a unui artist. S-ar putea zice chiar câte o dată și e un lucru foarte interesant de constatat că mai mult decât omul comun, artistul este contradictor. Și din această extraordinară înfruntare a contradicțiilor în reuzetul sufletului său, se naște câteodată acel accent de mare autenticitate al operei. De ce vă spun toate acestea? Pentru că, sigur, evocându-l noi aici, pe Orașul Circ, pentru a-l cunoaște mai bine, trebuie să spunem cât mai multe lucruri, pentru care fiind întotdeauna pierde aceea bipolarități. Orașul Circ nu e prezent în manualele școlii generale, iar la facultatea noastră de vitere, el a fost totuși mai de mult prezent, pomenit, discutat, însă cu mare verbe, cu mari restricții, de o manieră extrem de limitativă și neapărat și cu delimitări câteodată critice cam prea severe, ceea ce dovedea intenția pe undeva nemărturisită de a-i diminua, nu? Poziția. Adevărul este însă acum, altfel și el începe să iasă tot mai mult la ideală, pe măsură ce se înmulțesc aceste volume care dezvăluie fața necunoscută a operei, fața postumă a operei sale. S-a întâmplat cu mulți dintre scriitori importanți ai noștri acest lucru, scriitori interziși sau marginalizați, în orice caz nepublicați, după ultimul război mondial, ca opera creată în anii aceștia să ne arunce o lumină surprinzătoare. În orice caz, una cu cel mai mare interes, opera aceasta necunoscută, opera aceasta de destin postum a unor astfel de mari artiști români, de mari scriitori români, este o componentă uneori extraordinară, care se împlinește cu opera în tumă de așa manieră încât mărește cu multe proporțiile și însemnătatea câte unui astfel de scriitor. Să ne gândim să ne gândim la Voiculescu, să ne gândim și la Cranic, și iată că se află în această situație și Radugin. Radugin este poetul care a alcătuit o operă în anii regimului totalitar comunist de o extraordinară profunzime umană și de o remarcabilă împărtunire artistică. Acesta este adevărul. El a traversat de-a lungul existenței sale și ca artist și ca om mai multe experiențe, a oscilat între mai multe impostate. A debutat de vreme, de tot, la Craiova, printr-o poezie în căutare, a avut șansa de a frecventa un cenacul de mare faimă pe vremea aceea și încă și mai târziu, cât a trăit patroana acestui cenacul, e vorba de cel pe care ținea acasă la ea poeta de orientare simbolistă Elena Paravel, și
care a avut o influență foarte pozitivă asupra tânărului, poet care de atunci semna Radu Grui, Radu Gruie, până când să stabilească numele de gir și unii o să-ți întreba de ce, pentru că nu voia să... De atunci regulile școlare erau mai strict. Radu Grui a inclusivat în domeniul de poezie un gir, deși are căptat și le-a crucificat într-o măsură de toate aceste invenții, experimente ale poeziei noastre moderne, el n-a căzut niciodată rădește, că n-are folosit, n-a merge de extrema modernistă sau avantgardistă, ci a păstrat un anumit de timp, care, în mod, s-a dorit în ultima instanță în creația lui, ca fiind cel mai funcțional și care, într-un fel, rădește drumul cel de mare și de mai trist. El, fără doar și poate, dovedindu-l de la început, pentru că era o chestiune de bogate înnăscută, această capacitate extraordinară de a stăpâni cuvântul. Încă de la debut, în 1924, când se pare că a apărut rezultatul din casă de poezie.